Nu știu cine îmi tot sperie porumbeii. Ei sunt obișnuiți cu mine, de mulți ani le dau să mănânce. Ori că vine cioara de pe casă de deasupra, ori oamenii care s-au mutat aici alături. I-a văzut Mitică cu bagaje acum o lună. A venit borobața, a stat, a plecat. Eu mâncam. Și acum am pus pâinică, dar i-a speriat cineva. Ăsta pare să fie favoritul. De ce n-ai mai venit, mămică? De ce tot plecă? De ce tot pleacă? Nu știu de ce tot pleacă. Nu știu de ce se tot sperie. Hai, mămică, mâncați frumos. Ai, borobăciu, de ce v-ați speria, puișorii mei? Mămica vă să vă faci. Mai am un pic aici de grâu. O mai dăm, mămica, să mâncați. Ei mănâncă atât de repede. Gata, am terminat. Hai, la masă, copii! Hai, repede până vine cioara. Da. Ciup, ciup. Nici 2 minute și a terminat. Da. Hai, mâncați frumos. Da. Gata? Borobățu. Hai că mai e pe geam. Da. Hai, astăzi să face puțin mai frumos. Da, mă. Da, puiilor. Mămica o să vă comande puțin mai încolo grâu. Nadia n-a vrut să ne ia aseară, i-am spus că îi dau bani. A zis că are și nu mi-a luat. Dar eu mai aveam un pic de grâu în punguță și mai aveam și niște colțulețe de pâine pe care vi le-am dat. Da? Mămica vă iubește și vă mai dau să mai mâncați mai spre prost, da?